Salut și bine v-am regăsit la un video de Unturned sau da, bine v-am regăsit la un nou video, cum s-ar zice. Dar acum o să fac și eu, nu știu exact, vreau să scriu Schizoleader, că nu mai pot, Schizoleader, gata, am dat Schizoleader, sunt un badass, ok, da, sunt un badass. Da și XP, ok, aș vrea să am și eu un server ca ăsta. Bine, măcar pe aproape ca ăsta. Dar nici măcar iteme nu pot să-mi văd eu. Nu știu de ce, trebuie să scriu ceva, chat, on, habar n-am. Hai să-l dau pe boost, să tragă tare. Am tras în el, ok, hai să așteptăm să vină și ăla. Ok. Aaaa! Inutil. Admin. Hai, dată de admin. Dă admin. Salut! Auzi? Ce vrei pentru admin? Și what the fuck is that? De ce ești mai mare decât mine? Auzi? De ce ești mai mare decât mine? De ce ești mai mare decât mine? Oare de ce e mai mare decât el? Are un hack sau ce?
să văd și eu. Îmi pare rău că n-am vorbit chiar multe ori. E de 5 minute. Deci, aici. Deci, ok. Am grijă ce fac. Ok, deci kit brut. Astea sunt kiturile. Este kit survival, kit brut. Kit brutul îți dă un shotgun. Fucking shotgun. Dăm te rog un grizzly. Hai să vezi cum e. Boom! Aha! Trebuie să iau cu toți la spate. Cu ce două? Deci asasinezi într-un fel. Nu înțelegi de ce? Asasinare. Nu mai este asasinare. Nu mai este asasinare. Am o colorie. N-am ce colorie. Știi să iau. Așa joc foarte, foarte rapid. Am vreo 869 de ori, cred că la Anton. Da. Ești badass. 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 What the fuck? Hai de dată. Ridică-te. Boom. Ridică-te. De acum te-a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și ne vedem viitoare. Pa, pa!